antrenament de piept. Astăzi facem, de fapt, un push. De ce? Am mâncat bine, am dormit bine și vreau să dau și puțin triceps, așa că dacă tot sunt în apele mele, merge să combin și chestia asta. Deci o să fac 3 aparate de piept de bază. O să fac un exercițiu de umeri și unul de triceps. Sună light, dar nu o să fie. Anyway, ne-am și tuns, ne-am făcut un bascat în cap și da, puțin low pe carbs astăzi, de fapt, dar bine, nu atât de low. Dar de mâncat am mâncat bine. Ținând cont că este ora 10 noaptea, trebuie să am câteva mese la bord. Bun, o să începem direct cu un împins din înclinat. Nu o să mai facem toată chestia cu fluturările, doar o să mă încălzesc bine. Și o să fac 5 seturi, 2 de încălzire și 3 working seturi. Un lucru îmi convine și mie când se joacă la Euro, e că e sala mai goală, frate. Nu știu, vă uitați la meci de acasă? Vă țin soțiile în casă să vă uitați la meci de acasă? Puteți să vă uitați și de la sală, înainte așa făceați. Acum nu mai veniți nici la sală să vedeți meci. Bine, îmi convine. Nu mă plâng. Bun. Hai, încă 2. Bun, deci dacă tot lucrăm la aparat, pot să jonglez altfel cu aparatul, pot să lucrez la execuție și să fac pe împins exploziv și să las 3 secunde încet. Adică să am exploziv, 1, 2, 3. Explozie, 1, 2, 3. De asta mai lucrez și din când în când la aparat, pentru că la gantere nu pot. Adică poți și acolo să faci. Numai că acolo dacă pui volum mare, nu o să poți face mai mult de 6 repetări. Bun, următorul exercițiu, să facem fluturări la scripeți, 4 serii, combinat cu dipsuri la aparat. Adică să facem superset, imediat după fiecare exercițiu la scripeți, între 8 și 12 repetări. La scripeți oricum nu mărim volumul, mai niciodată nu măresc, adică fac undeva la 60% din greutatea maximă pe care cred că aș putea să fac. De ce? Pentru că nu se merită la scripeți să... Nu e ca la împins. Și aici e vorba doar de stretching și squeezing. În vârf când ajungi trebuie să strângi cât mai mult coatele în interior. Bun. Și la dips. La dips ideea e să scoți pieptul cât mai mult. Scoți pieptul, nu ții închis, l-ai scos și la fel. Aici încerci să împreunezi coatele.
Bun. Ultimul superset. Trebuie să targetez middle chest-ul și aș fi targetat puțin și lower. Numai că nu știu, oricum îl simt cam pe tot pompat. Așa că o să fac o combinație. Un superset, da? Pentru middle, adică o să fac împins la un aparat flat, orizontal. Deci împins și combinat cu fluturări, dar de jos pentru upper chest, pentru că upper-ul se dezvoltă mai greu decât lower-ul. Dacă stau să fac un calcul mic, pentru că nu e zi doar de piept și e zi de push, fiind și ultimul aparat, mai bine targetez upper chest-ul. Bun, deci 4 serii. Superset împins din orizontal cu fluturări. Așa rămâne. Ok, și facem trecerea la umeri. Facem un singur exercițiu, un superset împins cu ganterele, da? Facem o presă militară. Superset cu fluturări laterale. Fac 4 sau 5 serii. Aș vrea 4 pentru confort, 5 pentru mindset-ul meu. Hai să vedem ce iese. Oh my god. Bun.
pe final de antrenament. Avem un superset pe triceps, funie. Da, deci facem extensia tricepsului la funie. Și... nu știu... cred că aș face extensia tricepsului cu gantera. Kind of ceva light. Pentru că oricum am rămas fără energie. Și la 108 kg avem mai respir. Și chiar și așa am uitat să îmi pun în intra-workout și niște carbohidrați. Cum am zis, după antrenamentul de picioare am zis că învăț ceva, dar n-am învățat nimica, pentru că aparent mi-am pus tot ea. Dar după cum se poate vedea, n-am leșinat la antrenamentul ăsta. L-am dus până la capăt. Bun, deci ultimul exercițiu. Extensia tricepsului la funie, combinat cu gantera în spatele capului, un skull crusher. Hai să vedem. Ce nu-mi place mie la chestia asta e că funia e prea mică, prea scurtă. Și dacă aveți aceeași problemă ca și mine, adică să fiți prea bine, să fiți prea înalt, să ai peste 1,80, cel mai bine ar fi să faci chestia asta. Tragi de funie și mai pui încă una. De ce? Ca să poți să ai extensia până la capăt. Dacă nu și ai prea, deci dacă e funia mult prea scurtă, nu poți să te extinzi jos. Ceea ce este fatal pentru exercițiul ăsta, că de fapt la asta se rezumă exercițiul ăsta, extensia tricepsului. Și dacă n-ai extensia până la capăt, n-ai contracția bună. N-ai contracția bună, nu faci mușchi, te enervezi, pleci acasă. Mult mai bine. Hai de mine! Hey. Hey. Oh. Ok. Și cam asta a fost antrenamentul de push de astăzi. Sincer, splitul ăsta este mai mult, adică e un split, e un bro split, dar numai că nu există antrenamentul de brațe, pentru că am mai spus și în alte vloguri, nu am nevoie să antrenez brațele, adică să adaug o zi de brațe în splitul ăsta, pentru că mi se pare o zi pierdută, oarecum. Pot să-mi folosesc energia sau volumul pentru un alt antrenament mult mai important, pentru o altă grupă mai importantă. Bun.
Mi-e așa de foame încât tremur și oricum trebuie să iau ceva cu carbohidrați, un post, de fapt, da, un post shake cu glutamină. Cred că o să iau și Glycogex-ul. Bine, nu e Glycogex, este ba da, o să iau așa, un post shake cu creatină, glutamină și un cluster dextrin. E cel mai ok. În 10 minute după ce îl bei, în mare parte te simți mai bine și după 40 de minute poți și să mănânci. Bine, la ce foame mi este, o să mănânc imediat după ce beau shake-ul. Pentru că nu cred că greșești atât de mult dacă mănânci fix după ce ai băut shake-ul. Până ajungi acasă, până faci un duș, se duce oricum din timp. Dar da, am început să scădem și din carbohidrați. Și lipsa energiei se simte făcând și cardio de dimineață. Undeva la... Astăzi am făcut 25 de minute. În mod normal trebuia 30 de minute. Fasted cu 6 serii de abdomene. Numai că am zile, ca orice om în care mă simt și obosit și se adună oboseala asta. Dar decât deloc, știi, mai bine faci puțin. Orice puțin e mai bun decât nimic. Așa că nu văd de ce n-ai face, se adună. Și 10 minute. Astăzi cardio, 10 minute. Mâine încă 10 minute și se adună, decât deloc. Și oricum, așa îți mărești și rezistența. Să zicem că ești o persoană care nu rezistă prea mult la cardio. Pentru că am tot întâlnit cazuri. Și la mine, nu știu, acum, dacă mai pui să fac Stairmaster, da, să fac scări la 108 kg, 20 de minute aș face, numai că ar fi hit cardio pentru mine. Da. Și cam asta a fost ziua de astăzi. O să începem și ciclizarea carbohidraților, numai că mai trebuie să așteptăm 2 săptămâni ca să ne acomodăm cu carbohidrații actuali. Ceea ce nu este rău, pentru că la 108 kg chiar mă simt bine, în afară de momentele astea de la antrenament în care chiar transpir rece și tind a intra iarăși în hipo, numai că dacă nu e ziua de picioare, bine. Bun, mulțumesc foarte mult pentru că ați vizionat clipul. Sper că v-a plăcut. Lăsați-mi în comentarii cum vi s-a părut și splitul de astăzi. Și nu uitați să dați și subscribe la canal pentru că pe mine mă ajută extraordinar de mult. Multă baftă!